Crezi că doar femeile în vârstă fac cancer la sân? Sau că mamografiile și biopsiile sunt periculoase? Ei bine, multe din ceea ce auzim sunt doar mituri, care ne pot induce în eroare și afecta deciziile. În acest episod vreau să scoatem la iveală adevărul din spatele celor mai comune mituri despre cancerul la sân și să aflăm informații care pot face diferența. Hai să descoperim împreună ce este real și ce nu. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! Astăzi ne îndreptăm atenția către un subiect extrem de important, miturile și adevărurile despre cancerul la sân. Cu toți auzim povești sau sfaturi care ne rămân întipărite în minte, dar nu toate sunt bazate pe realitate. Și știți ce? Unele dintre aceste mituri pot provoca mai mult rău decât bine, fie prin alimentarea fricilor, fie prin oferirea unui fals sentiment de siguranță. Azi vreau să discutăm împreună despre aceste concepții greșite, să le demontăm cu informații corecte și, cel mai important, să le punem într-un context care să ne ajute pe toți să ne simțim mai puternici. Pregătiți? Haideți să începem! Mitul 1. Cancerul la sân afectează doar femeile în vârstă. De câte ori nu am auzit această frază? Nu trebuie să-ți faci griji acum. Cancerul la sân apare doar după 50 de ani. Acesta este unul dintre cele mai comune mituri care circulă. Este adevărat că riscul crește odată cu înaintarea în vârstă, dar asta nu înseamnă că femeile mai tinere sunt genuri. De fapt, sunt cazuri de femei diagnosticate chiar și în jurul vârstei de 20 de ani. Mai mult decât atât, chiar și bărbații pot dezvolta această boală. În cazul meu, atunci când am primit diagnosticul, am fost șocată. Îmi imaginam că asta se întâmplă doar după anumită vârstă, dar realitatea este alta. Această boală nu discriminează. Este o lecție dură, dar importantă. Oricine trebuie să fie atent la sănătatea sa, indiferent de vârstă. Așadar, dragile mele, nu așteptați să ajungeți la o anumită etapă a vieții pentru a vă face controalele. Mitul 2. Dacă nu ai istoric familial, nu poți face cancer. Poate fi liniștitor să te gândești. În familia mea, nimeni nu a avut cancer la sân, deci sunt în siguranță. Dar această gândire poate fi periculoasă. Statisticile arată că majoritatea cazurilor de cancer la sân apar la femei fără un istoric familial cunoscut. Adevărul este că există numeroși alți factori care contribuie la riscul de cancer. Stilul de viață, mediul înconjurător, dereglările hormonale, modificările genetice care apar spontan. În cazul meu, chiar așa a și fost. Liniștită de faptul că nu aveam niciun caz confirmat de cancer la sân între femeile din familia mea, am avut un fals sentiment de siguranță. Așadar, aș vrea să subliniez încă o dată importanța controalelor regulate. Nu trebuie să așteptăm ca simptomele să devină evidente sau să ne bazăm doar pe istoria genetică. Prevenția este cheia. Mitul 3. Mamografia și biopsia cauzează răspândirea cancerului. Acest mit, sincer, este foarte îngrijorător, pentru că determină multe femei să evite investigațiile. Da, este vorba de operațiuni care îți cauzează un oarecare disconfort. Și da, ești supusă la o doză minimă de radiații în timpul mamografiei, lucruri care te pot determina să amâni acest control. Însă, din păcate, am auzit povești despre doamne care cred că, prin comprimarea sânului în timpul investigației, celulele canceroase pot migra în alte zone ale corpului, sau că, la efectuarea biopsiei, boala este stârnită și se împrăștie. În realitate, mamografia este una dintre cele mai sigure și eficiente metode de depistare precoce, iar biopsiile, care se efectuează atunci când apar semne serioase de întrebare la controlul de rutină, reprezintă confirmarea sau infirmarea diagnosticului inițial. Niciuna dintre aceste investigații nu provoacă răspândirea celulelor canceroase. În cazul meu, mamografia a fost cea care mi-a salvat viața. Prin identificarea timpurie a problemei, am putut începe tratamentul la timp, ceea ce a făcut o diferență enormă. Mitul 4. Dacă ai cancer la sân, trebuie neapărat să scoți sânul. Mulți asociază imediat diagnosticul de cancer la sân cu mastectomia, ca și cum aceasta ar fi singura soluție. Realitatea este că în medicina modernă se oferă o gamă variată de opțiuni. Chirurgia conservatoare, prin îndepărtarea doar a sectoarelor de sân afectate de formațiune. În alte cazuri, fiind suficiente doar tratamentele medicamentoase sau radioterapia. Fiecare caz este unic, iar decizia trebuie luată alături de o echipă medicală de încredere. Îmi amintesc cât de confuz am fost la început, încercând să înțeleg toate opțiunile. Pe parcurs am învățat că tratamentul trebuie personalizat. Nu există o soluție universală. Familiarizându-mă cu aceste lucruri, am putut să iau decizii informate și să simt că am un anumit control asupra procesului. Mitul 5. Cancerul la sân este întotdeauna fatal.
Această concepție greșită este poate cea mai înspăimântătoare. Odată ce auzim diagnosticul, mintea noastră merge automat la cel mai negru scenariu. Adevărul este că astăzi, datorită progreselor din medicină, ratele de supraviețuire pentru cancerul la sân sunt în continuă creștere. Diagnosticul precoce și tratamentele avansate fac o diferență uriașă. Mesajul meu de speranță este că eu sunt aici ca exemplu. Diagnosticul nu este un sfârșit, este un nou început, unul dificil, dar plin de posibilități. Vreau să vă amintesc că există viață după diagnostic și există speranță. Și într-o notă mai personală, dacă se poate să fie mai personal de atât, credința mea este că mentalul este cheia. Odată primit diagnosticul, trebuie să trăiești cu certitudinea că vei fi bine, că vei găsi puterea fizică și mentală să treci peste această experiență și că nu există nicio altă posibilitate de a se termina altfel călătoria. Mitul 6. Cancerul la sân apare întotdeauna sub formă de nodul. Mulți cred că dacă nu simt un nodul, sunt în siguranță. Adevărul este că pot exista și alte semne ale cancerului la sân, cum ar fi modificări ale pielii, secreții neobișnuite, schimbări ale formei sau dimensiunii sânului. Învățătura de aici? Fiți mereu atenți la orice schimbare și nu ezitați să consultați un medic. Ascultați-vă corpul. Mitul 7. Porsul chien strâmb crește riscul de cancer. Acest mit, foarte răspândit, este totuși complet lipsit de fundament. Studiile arată clar că tipul de sutien nu influențează riscul de cancer. Este doar un exemplu de dezinformare care perpetuează frica. Factorii de risc sunt alții: stilul de viață, expunerea la hormoni, genetica. În concluzie, este important să verificăm sursele informațiilor pe care le consumim, mai ales când este vorba de sănătatea noastră. Mitul 8. Femeile care alăptează nu pot face cancer la sân. Deși alăptarea aduce multiple beneficii atât pentru mamă cât și pentru bebeluș, ea nu elimină complet riscul. Toate femeile, indiferent dacă au alăptat sau nu, trebuie să fie vigilente în ceea ce privește sănătatea sânilor. Din experiența personală, una dintre colegele de tratament la Cluj, mămica a 2 copii, a fost diagnosticată în timp ce l-a alăptat pe cel de-al doilea. Inițial a crezut că este vorba de o mastită sau o afecțiune legată de alăptat, dar în realitate s-a dovedit a fi o formațiune canceroasă. Așadar, alăptarea nu reprezintă o metodă de protecție. Mitul 9. Cancerul la sân nu doare. Deseori am auzit repetându-se această frază. Cancerul nu doare. Într-adevăr, este o afecțiune care te poate păcăli, nemanifestând absolut niciun fel de simptom decât în stadiile mai avansate. Însă durerea nu este întotdeauna absentă. Cancerul poate provoca înțepături, disconfort sau chiar durere și alte simptome neobișnuite, cărora trebuie să le acordăm atenția cuvenită. Mesajul meu? Nu ignorați niciun simptom care vi se pare suspect. Mergeți și investigați. Mitul 10. Dacă faci exerciții fizice sau mănânci sănătos, nu vei face cancer. Un stil de viață sănătos reduce riscurile, dar nu le elimină complet. Dată fiind cauzalitatea complexă a apariției bolii, chiar dacă faci totul ca la carte, din păcate, tot nu vei avea garanția că vei fi complet acoperit. Sfatul meu, da, un corp hrănit corespunzător, cu cele mai nutritive alimente, un corp întreținut cu exerciții fizice, este un corp mai rezistent, cu o imunitate mult mai ridicată, ceea ce poate clar ajuta. Așadar, să ne îngrijim de sănătatea noastră, dar să rămânem conștienți de faptul că există factori pe care nu îi putem controla. Aceste mituri ne pot influența profund deciziile și percepția asupra cancerului la sân. Dar cu informații corecte și sprijin reciproc, putem naviga mai ușor prin momente dificile. Vă încurajez să vă informați din surse de încredere, să vă ascultați corpul și să țineți aproape. Dacă aveți întrebări și vreți să împărtășiți din experiența voastră, lăsați un mesaj la video. Fiecare comentariu poate inspira și ajuta pe cineva. De asemenea, am nevoie de ajutorul vostru pentru a alege tema următorului episod. Să discutăm despre rolul alimentației în timpul tratamentului sau despre cum să gestionăm efectele secundare ale chimioterapiei. Ce vi se pare mai important? Aștept cu nerăbdare sugestiile voastre în comentarii. Și dacă simțiți că acest canal vă oferă sprijin sau informații utile, vă rog să dați un like, să distribuiți și să vă abonați. Împreună putem face o diferență reală. Până data viitoare, să ne bucurăm de fiecare moment. Enjoy!